Scorpion. Dacă ai ajuns la acest mesaj, oprește-te o clipă și ascultă cu atenție. Nu este o coincidență. Nu este întâmplător. Acesta este mesajul interzis despre destinul tău. Tu nu ești ca ceilalți. Energia ta este diferită, intensă, magnetică, periculoasă pentru cei care nu pot suporta adevărul. Ai fost ales să treci prin încercări pe care alții nu le-ar fi putut duce, trădări care te-au distrus, pierderea unor oameni în care ai crezut, momente în care ai simțit că tot universul este împotriva ta. Dar ceea ce nu ai înțeles atunci era că toate acestea te transformau. Scorpionul nu cade, Scorpionul renaște. De fiecare dată când ai fost rănit, ai devenit mai puternic. De fiecare dată când ai fost trădat, ai devenit mai înțelept. De fiecare dată când ai fost distrus, ai renăscut într-o versiune mai puternică a ta. Tu porți o energie rară, energia transformării absolute. Ai o intuiție care vede dincolo de aparențe. Simți minciuna înainte să fie spusă. Citești oamenii fără să vorbească. Și exact asta îi sperie pe cei din jurul tău. Mulți te-au judecat greșit. Mulți nu ți-au înțeles tăcerea. Mulți nu au suportat puterea ta interioară. Dar adevărul este acesta. Nu ai fost făcut să fii înțeles de toată lumea.